faptul că totuși, având în vedere ideea că totuși la vârsta asta mai apare un ziar ca Făclia și care scrie numai lucruri frumoase despre mine și despre tot ceea ce mi s-a întâmplat mie în această lungă profesie pe care n-aș vrea să mă opresc, să o profesez ca să mă exprim cum trebuie, nu cum trebuie, că repet două cuvinte, nu vreau să mă opresc din minunata mea actorie și pentru faptul că pentru mine publicul, repet, publicul e partenerul meu favorit, cel pe care îl iubesc cel mai mult. Vă îmbrățișez pe toți și acum o să citesc și eu în sfârșit articolul despre mine, apărut pe 27 ianuarie, când am împlinit, cum v-am și spus, 189 de ani. Dar aștept să-l citesc și lunea care vine, deci luni februarie, când va fi 10 februarie, o să vin la redacția Făcliei ca să povestim mai multe și atunci să vă comunic tot ce simt eu și ce am trăit eu în ultima vreme. Vă îmbrățișez.